Aici avem prima școală inteligentă dintr-o comunitate vulnerabilă. E un proiect drag nouă și un proiect care, din punctul nostru de vedere, e extrem de important și care poate să ne ajute să dezvoltăm aceste comunități. Haideți să intrăm să vedem cum arată prima școală inteligentă dintr-o comunitate vulnerabilă. Din ce an era școala? Era o clădire din secolul XIX, o clădire veche, pe care am reușit să o refacem și să-i dăm o strălucire și o importanță mai mare. Cât a costat investiția? Investiția în total a costat în jur de 1 milion de euro. Vreau să vă spun că n-am avut acești bani niciodată. Practic am pornit de la un vis. Am avut, să vă spun așa, aproximativ 65-70% din suma de care aveam nevoie să o refacem. Între timp am reușit să obținem încă alte 4 finanțări, bani europeni, sponsorizări, fonduri naționale și acest vis al nostru a devenit realitate după o muncă de 2 ani jumate. Și cum era înainte să o faceți? Era o școală de țară, o școală cu fum înăuntru, cu acele sobe de țară cu lemne, încălzirea era cu lemne, care inevitabil scoteau fum, iar pereții erau plini de fum. Era o școală cu toaletele în fundul curții. Era o școală, așa cum din păcate încă există foarte multe școli în România și mai ales în zona rurală. Și acum a devenit practic o școală inteligentă? Acum a devenit practic o școală inteligentă, o să vedeți înăuntru. Practic această școală are înglobate în ea peste 15 km de fire și cabluri, ca să faceți o idee vis-a-vis de câtă tehnologie sau ce poate să facă această școală. Aici avem un ecran, un monitor, v-am povestit despre el, în care se introduce orarul pe un an al școlii respective, iar sistemul știe, spre exemplu, când e vacanță și iarna, în timpul vacanței, sistemul își reglează automat temperatura, adică în prima zi de vacanță își reduce temperatura până la temperatura de îngheț, iar în prima zi de școală sistemul crește automat temperatura, în așa fel încât în prima zi de școală noi am setat ca temperatura optimă să fie 21 de grade, iar în prima zi de școală o să aibă copiii 21 de grade. Și o face treptat în așa fel încât efortul termic să nu fie foarte mare. Iar în acest calculator există manualele digitale ale clasei respective. Deci ei practic au acces la manualele digitale ale clasei lor. Și practic toată informația și-o pot lua din mediul ăsta virtual. Deja se văd roadele acestor investiții masive în educație, pentru că în școlile și grădinițele pe care le-am reabilitat și deja se folosesc, a început să scadă abandonul școlar. Cât era înainte rata abandonului școlar? Era una foarte ridicată, nici nu îndrăznesc să vă spun. Ideea e că era peste ceea ce se spune în media națională. Peste 50%? Peste 50%. Peste 50%. Adică copii de la ce vârste începeau să abandoneze? În medie cât frecventau școala? Până cât? A 5-a, 6-a? Maxim. Erau copii care abandonau școala în primii ani, în clasa 1, în clasa 2, sau erau copii care nu veneau efectiv. De fapt, copiii vin la școală pentru că se simt bine și doar așa poți să-i atragi venind acolo pentru că se simt bine. Investițiile în educație sunt cele mai importante, mai ales în aceste sate cu atât de multe probleme sociale. Vă spun ceva, dacă un primar nu face un drum sau un sistem de canalizare, o să-l facă următorul. Dar dacă o generație de copii nu are dascăli buni și școli buni, efectiv, sunt vieți distruse pe care nu le mai poate nimeni da înapoi acelor oameni. Asta e prima clădire reabilitată. Am făcut investiția în grădiniță pentru că de la grădiniță trebuie să pornim. Cu cât îi formezi mai de mici, cu atât șansele ca ei să nu se piardă sunt mult mai mari. E o mare problemă să investim în acești copii atunci când sunt mici, dar nu mai e o problemă să investim sute de milioane de euro când ei ajung în ajutor social. Noi nu am făcut rabat de la calitatea lucrărilor și am încercat să facem clădiri, școli și grădinițe primitoare cu copiii, pentru că copiii din aceste zone, din zona rurală și mai ales din zonele cu probleme sociale, au aceleași drepturi ca și copiii din marile orașe ale României. Asta de fapt e ideea și chiar cred în lucrul ăsta, chiar cred că și aici sunt copii buni și toți au dreptul de a fi fericiți și de a-și găsi un rost în viață. Rețeta pentru ca satele astea să reînvie și să devină prospere
e legată în primul rând de educație, dar educație într-un adevăratul sens al cuvântului și pe lângă educație să valorificăm ceea ce noi avem și în satele acestea avem această arhitectură absolut superbă. Dacă noi reușim să refacem cât mai multe locuințe, biserici fortificate, să facem evenimente frumoase, atunci o să vină turiști spre noi, o să creeze din ce în ce mai multe spații de cazare, o să apară puncte gastronomice și efectiv comunitățile încep să crească.